Salutare toată lumea, numele meu este Zoli și bine am regăsit la un nou episod de Minecraft Zoli's World. Începem. Haideți să mai luăm. Da, am uitat să vă spun că am mai minerit off-camera, am mai găsit 44 de bucăți de iron și am făcut o fermă de grâu. Un mic lag. Așa. Haideți să ieșim din peștera asta, că cam plictisitor să minerez. Și mai vreau să fac o casă. Și o să vă arăt și vouă unde. Așa. Mamă, n-a fost pe aici. Haideți să ieșim din nu știu ce ăsta. Ce? Țin. O să văd chestia asta. Ce a fost chestia aia? Răzbusin. Așa. Hai să vedem unde suntem, că nu știu ce e aici. Uite mai mina. N-am văzut așa, în viața mea așa o mină mare. Haideți să ne căutăm casa în copac. Oriunde-i? Ah, cred că pe aici. Sper că pe aici. Unde-i casa în copac? Unde mi cap? Casa, mai bine spus. Ala e și casa mea. Hai să mergem mai bine înapoi în mină. Poate o găsim așa în mină. Da, nu mai am mâncare. O să dau pe dificulty 0. Peaceful. Și acum de unde veneam eu? De pe aici. De pe aici. Hai să venim pe aici. Eu chiar nu mai știu de unde am venit. Cred că pe aici. Sper că pe aici. Mare mina asta. Da, pe aici trebuie să fie, că aici am și crafting table. Am ieșit exact la casă. Asta e ferma mea de grâu. Nu este de mare chestie. Ne mergem în casă. Punem arenul la prăjit. Și cam asta vreau să-l fac eu. Casă. Sau aici o să fac enchanting table. Ul. Așa. Le spargem. Spargem frunzele. Așa. Spargem frunze. Și ia spălim
lemnul ăsta, că n-avem nevoie de el. Unde mi-e farfeca? Aici. Avem niște frunze, hai să terminăm aici. Așa. Și aici putem face deja așa. Terminăm zidul. Da. Acum trebuie să pun. Și aici o să fac eu dita mai enchanting table-ul și evil-uri. Cred. Aici o să fie poate camera pentru chesturi. Chesturi o să pun pe aici. Aici îl facem așa. Aici urcăm. Am sărit intenționat. Așa. Haide, mă, ce oameni, bă! Am picat. Așa. Da, torțele nu le putem pune pe frunze. Haide, mă, dar nu așa, mă, bă. Așa. Luăm torțele și le punem. Bă, nu dispare frunzul. Și asta e gata. Yeah! Suntem boși. Suntem boși. Hai să ne culcăm. Hai să punem și geamuri. Mai luăm. Am avut prea multe. Nu știu ce să fac atâtea geamuri. Așa. Nu așa. E urât. Ia să că aici am greșit. Da, așa. Și uite și aici facem la fel.
Mi-a picat un măr. Ceea ce e bine. Da. Aici am de gând să fac așa. Adică așa. Bun. Și bun. E bine. Haideți să vedem cum arată din exterior. Am încurcat în casa asta. E prea mare. Bă, arată bine. Aici putem lăsa așa. Nu cred că mare urțenie. Ăla poate să fie tăiat de acolo. Hai să vedem cum ne arată casa nouă. Bă, ăla e urât. Chestia aia acolo sus. Luăm două bucăți de iron. Facem așa. Mă urcă-te. Și asta nu-i bine. Asta trebuia să pun aici. Hai să vedem cum arată. Mă arată prea mișto. La început era scârbos, dar acum e prea mișto. Trebuie să fie și mai mare și acolo. Mi-aș șmecheră. Deci vreau să pun așa. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, un subscribe dacă v-a plăcut, să vă abonați. Baftă, pa!